Bă. 22 de ani. Și vrei să cumpăr așa o trotinetă? Tu amintești-ți cât e pe drum drept, dar în Chișinău așa ceva nu prea găsești. Uite cum s-a dus. Задняя. Eu. Bravo, bravo. Violina 22 de ani. Noi suntem la 3 km de Vama, Bulgaria, Vama Macaz, Bulgaria, Grecia. După ce trecem de Vama, o să ne ducem la port, o să punem mașinile în feribot și o să ne pornim spre Tasos. Traseul este stabil, la moment stăm pe un pod în rând. Dar eu am pus cinematic și nu vedeți fundalul, dar oricum, blurat voi vedeți cam ce lucru frumos noi ce avem. Și este și Vio cu Sofie care fac niște poze. Și tata Iura este aici, el este la noi pilotul principal și mama este aici care face și ea poză. Și vreau să spun că ne simțim foarte bine. Vremea de afară este minunată. Yes. Suntem într-o dispoziție foarte bună. Yes. Suntem în două mașini, yes, super confortabile. Yes. Ne ducem cu energie bună spre Yes. Grecia. Și o să ne simțim super, așa? Yes, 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 yes. Dreptul. So, mersi mult! Suntem pe feribot, împreună cu Sofie și Ivo, dacă el s-ar fi întors să se uite un pic la cameră. Salut! Ne îndreptăm spre Tasos. Mașina e parcată jos și Tasosul e pe partea aia, spatele meu. Și aici sunt niște... privește atent. Niște pescăruși. Ne simțim super bine, suntem super excited și am plecat. Am ajuns la Rodon House. Așteptăm să fie numărul gata, ca noi să ne cazăm de tot. Și sunt aici cu iubita mea, ia câte, nu? Ea o plâns tocmai când a văzut mare de bucurie. Ia câte, și frumoasă, în partea aceea. Și, păi și cu quadraciclurile și nu Никуда не ем, давайте до 70 евро. Fignia, cumpărăm. Și de aceea eu vreau să vă spun că suntem impresionați și acum ne ducem un pic să ne udăm picioarele în apă și după care o să stăm și o să facem planuri normale. Let's go! Все! Let's go! După prima scufundare în apă mă simt minunat. Apa este sărată, dar călduță. Și am anotat chiar în grota aia de acolo, cu Viu împreună, apropo e acolo și ăștia care și cu Sofie, dacă aici. Aici este mănica mea, a stat și se obișnuiește foarte bine. Și so far so good, everything is ok. Cam asta. Ciao. Am vrut drept să fac aici o mică secvență. Și
Suntem aici la o plajă, singuri, e destul de frumos, Vio, Sofie, mama. Îs pietre albe, plate, plăcute, foarte la atingere și primim plăcere. Vrem să ne plimbăm pe plajă, facem poze, mai primim plăcere de la locul în care noi ne aflăm. Este o zonă foarte frumoasă. Acolo cineva, nu știu dacă se vede, de acolo cineva trăiește sus. Are o casă fix pe stâncă și are un vizor așa de frumos, așa, Doamne. Aici mi-este foarte frumos, e timpul fotosesiei. Mersi mult! Ce face fetița? Ești bine? Hai, băi! Ce bravo! Foarte bravo! Așa, și respiră. Respiră, stai. Foarte bine! Bravo! Классно! Вот, без тяжелой. Без смарки, Continuăm vlogul. Astăzi este a doua zi pe Tasos. Ieri am făcut o plimbărică de asta nice până la hipermarket seara și am cumpărat chestii gustoase de ronțăit. Acum dimineața am fost la plajă. Suntem la bazin cu Vio și cu Sofie. Eu un pic mă odihnesc din cauza că m-am notat în mare și sarea o leacă mă supt. Și un pic acuși mă odihnesc, apoi sar în bazin și zic așa. Era de bine cele două. Am venit până în Limenaria să luăm cina, dar înainte de asta să facem o plimbărică. Fetele, da. Fetele mele iubite. Începând cu asta care Султан и его гарем. Меня нет гарема, у меня жена. Și iubitul meu este îmbrăcată foarte fancy, într-un tricou așa nice și șorci. La sacră. Dar eu sunt îmbrăcat ca un bomj, ca обычно. Și ne simțim foarte bine, suntem înfometați și cu doritori de a face plimbări de astea nice, așa? Da. Ok, ce mai vrei să mai spui puișor în acest vlog? Eu vlog nu fac, văd că la odihnă nu pot. Fac vlog la odihnă și să editez eu din asta dacă e непонятно. Da, Simplu ești excited de moment ca Da. să faci vlog, dar e ok, cu timpul tot o să vii, suntem tineri. Da. Poți să te văd psică, care capă. Acolo este psică. Ia cât o frumoasă. Și? Și tu tine, Bisiunia. Все, vă iubim foarte mult. Ciao. Fac. Așa e? Așa. Eu mă zic că am întors invers telefonul. Nu e extra așa? Ok, am înțeles. Mă bucur foarte mult. Ne simțim foarte bine. Am papat, am făcut niște cumpărături, mai facem încă ceva mici cumpărături și am plecat. Mici cumpărături. Da. Ziua a doua sau ziua a treia. Ziua a treia. De jumătate. Suntem la bazin. Am fost la plajă de dimineață, am făcut yoga, am dus și am luat dejunul. Am hrănit pește. Deci Vio a hrănit pești, m-am notat cu ochelari, de sutapă și Vio și eu și a fost ciotcă, așa am stat la plajă și am scărcinat limba. Sud ne-am întors, după care am băut un păhărel de șampanie, am mâncat și harbuz și ne-am întors în Moeliș.
Și până când prindem plăcere de la timpul de afară, de la basen, de la chilling. Violina am ajuns să bronzeze. Eu stau și să mă nervez că netul nu e bun. Că nu e вообще, nu că nu e bun. Вот так, все. Bye bye. Eu iubesc Violina. Ești cea mai minunată fată de lume. Nu ne oprim din a face vlog. Suntem în a 4-a zi. La 5-a, de fapt. Ne ducem curând la cascada Teologus. Ieri am fost la mănăstire și la plaja Aliche. Bred, plaja noastră mai bună. Stăm la mare, primim plăcere, până când suntem very, very happy. Am venit să vedem cascadele din Marion. Marion este Marias este un orășel, iar cascadele se află în mijlocul lui Tasos. Deci acum noi ne aflăm în mijlocul insulei. E ca Violina este acolo frumușăca. Bună ziua! Și mergem să vedem cascadele astea, ce prezintă ele. Și este și un lac Marion, dar el este murdar. Acum o să facem și Marias? Marias se numește. So far e interesant. Suntem, вообще-то, în vârf. Când noi ne-am ridicat până aici cu mașina. Și mai scurt suntem într-o expediție. E interesant so far. Wow, și de mare, știi? Tot e așa de mare și super. Am ajuns la cascadă. Sunteți gata să o vedeți?
unde? Am. Ah, ok, da.